Peste 300 de artiști români din folclor și teatru au fost comemorați la Mănăstirea Bogdănești, iar o parte dintre ei au primit distincții în semn de apreciere pentru contribuțiile aduse în mediul social-filantropic. În semn de mulțumire, interpreții de muzică populară au oferit mai multe momente artistice celor prezenți. În semn de recunoaștere a contribuțiilor social-filantropice, interpreții Emilia Ghinescu și Petrică Remus Fandarac au primit Ordinul Sfântul Mare Mucenic Ioan cel Nou de la Suceava din partea Înalt Preasfințitului Părinte Arhiepiscop Calinic. Dintr-o dată mai scoate o plachetă, o cruce, citește, mă mai gândeam, ceilalți artiști aveau, nu că cine știe, mai era un grup folcloric acolo, o mai dăruiește altcuiva. Și mare mi-a fost mirarea și bucuria că am auzit numele meu, Petrică Remus Fandarac, mi-au mânat această distincție cu binecuvântarea Înalt Preasfințitului Părinte Calinic, Arhiepiscop al Sucevei și Rădăuților. Este mult pentru mine, este o distincție care mă responsabilizează mai mult, care mă face să caut mai mult, să ajut oamenii. Ordinul Sfântul Mare Mucenic Ioan cel Nou de la Suceava se acordă clericilor sau mirenilor cu o activitate bogată privind cultivarea și promovarea valorilor creștine. Persoanele sunt propuse de către chiriarh, de către episcopul vicar, de către Cancelaria Eparhială sau Cancelaria Protopopești, iar CV-urile și activitatea acestora sunt atent analizate și evaluate.